Salutare și bine ați venit la un mic anunț, ca un fel de anunț. Da, adică vreau să vă arăt ceva. Depinde, dacă e Halloween, nu puteți să vă las skin de Halloween. Scrie aici Halloween skin for Minecraft. Eu sunt Mihai Gaming HD, am uitat să vă zic. Și doar trebuie să scrieți Halloween skin for Minecraft și puteți să scrieți și Crăciun skin for Minecraft. Să zicem, uite, instalați, să vă arăt cum se folosește această aplicație. Aici se cam încarcă greu, pentru că sunt în ultima cameră și de asta. O să pun un pic pauză și revenim după aia. Și gata, am revenit. Acum să deschidem. Și uitați, de aici vă alegeți voi ce skin vreți. Sunt mai multe skinuri și chiar sunt frumoase. Așa de Halloween, uite, avem aici o grămadă, uite, și cu moarte, adică cu scary movie. Avem și cu Starfish, și cu mumii, și cu fantome, că și cu vampiri, și cu ele, cu de toate, dovleci. Uitați, stafie, aici zombie, ce vreți voi, uite, creeper, și aici sunt toate skinurile, dați posibile de Halloween. Și numele meu cam ar fi de, dacă o să pun pe Minecraft când o să fie Halloween, o să pun Mihai Halloween, nu, Mihai Gaming HD Halloween. Și uitați, aici este și de schelete, dacă vreți, mai multe skinuri. Și câte vreți voi. Dați și cu Starfie, de toate. Și cred că dați aici setting, să stați un pic. Mare apps, rate apps. Dați aici. Uite, dați pe ce skin vreți, o să dau pe... Când o să fie, o să dau pe... Nu știu sigur, dar mă rog. Să zicem. Uitați, dau pe... Nu, trebuie ceva. Uitați asta. Dantolang skin. Și cred că s-a pus. Și acum o să dăm pe Minecraft, da, o să ies un pic, să punem pe pauză. Și uitați, ăsta e skin-ul care l-am vrut. Dau aici. S-a pus, acum o să pun pe pauză. Apare data aceasta aplicație numai ce, este dacă mă înțeleg, dar trebuie să mă fac skin, dar mă rog. Că nu văd eu ce fac. O să schimbăm altă aplicație, luăm altă aplicație. Cum? Scriem aici Minecraft. Și această aplicație merge 100% pentru că am luat-o. Alex mi-a arătat-o, Alex și altele, vecinul meu, îl cunoașteți. O să revin că se încarcă.
Și am revenit, s-a instalat. Aici este foarte ușor, deci aici îți alegi un skin. Uite, eu de exemplu mi-l aleg pe... Sunt mai multe skin-uri și de Halloween și de Crăciun, mai multe. Și de supereroi, de toate. Roboți, de toate. Uite, eu de exemplu mi-l aleg, stați un pic să găsesc unul mai frumos. Nu pe ăsta... Pe ăsta, mi-l aleg și dau apply. Când dau apply, s-a pus. Și acum tot ce trebuie să fac, dați așa, am dat apply, s-a aplicat. Și acum o să pun pe bă. Și uitați, s-a aplicat. Vedeți? Skin-ul care l-am luat. Asta e. Vedeți? Și acum ăsta e skin-ul mai cum arată. Uite, dacă nu mă trebuie să le avem aici. Vedeți? Ce trebuie este să vă luați aplicația, să vă alegeți skin-ul. Acum o să pun un pe pauză. Da, și mai poți să faci ceva, parcă. Sau, nu știu. A, poate, da, uitați. Aici voi să scrii doar un nume cu 4 litere. Cum ar fi, uite, Andy. Și, stai un pic. Și fiți atenți. Andy, am scris Andy acolo, doar cu, ca să vă dea, trebuie doar cu 4 litere. A, N, T, I, de asta. Și uitați ce ne dă. Stați un pic. Skin-ul lui Andy. Dăm aici apply. Pun pe... Am venit pe Minecraft și uitați. Stați, nu mai bine. Le mai dau o dată apply. Mai încerc o dată. A, nu, gata. Gata, așteptăm. Gata și uitați. Deja a funcționat. Și acum și mai vreau să mai vă arăt încă ceva. Și uitați, ultimul lucru. Scrieți aici și pot și din 3 cuvinte. Max sunt 4. Scrieți Max. Uitați, Max. Max Pinguinul. Și fii atent ce văd. Skin-ul lui Max Pinguinul. Pe culoarea și pe... Uitați, asta. Și da, și dacă v-a plăcut acest episod, dați un like, coment și abonați-vă. O să vă mai las numele aplicației în descriere și cam atât. Pa, pa!